Cristi, bine v-am găsit la al 6-lea video clip. Am făcut off camera tot ce pe aici, tot ce vedeți, am făcut off camera și am gândit să fac off camera pentru că să nu vă plictisesc, chiar era mult de muncă. Uitați treptele care le-am făcut pentru că să mă urc sus de casă. Trebuie să mă duc să mai tai lemne ca să fac cu trepte așa, să ridic în sus, așa, în sus, așa șmecher, în sus. Dar voi facem noi, cred că azi sau nu știu, iar să fi dat pe da. Mereu când intru pe asta trebuie să uit eu ceva. Stăteam, mă urcam de sus, mă urcam sus, pe casa aici, știi? Și când m-am aruncat odată, nici nu mi-a căzut hangarul. Păi ce drept sunt întâmplă? Habar n-am, da? Poate vă întrebați ce-i cu geamul, că nu e aici. Aici va fi un tunel, pentru că voi face mină și aici, deasupra patului meu. Așa. Acolo va fi tot mină, da, se contează. Avem parcă o ușă noi, solo mea. O ușă ajunge. Facem. Trebuie să facem ferma azi, pentru că vreau să avem o fermă de mâncare, că n-am mâncat mic. Da, așa. Deci am terminat jumate. Aici nu am nimic. Am scuzat pe pic. Am strănutat, mă scuzați. Dar la maxim. Ori, sonor. Perfect. Hai că din felul ăsta fac o găleată, pentru că asta e, da. Găsește aer, nu e nevoie că-s. Aici, toate bucăți. Aoleu, 3 level, da. Să fac o fermă, pentru că avem nevoie de o fermă, fraților. Trebuie să avem o fermă în casă. Da, știu, deja mor de foame. Ba, ce trebuie să distrâng, de asta am nevoie și de vid și de... Ia că intră în casă. Aș bloca-o în casă. Așa. 3 bucăți, îmi trebuie atât. 3 bucăți. Gata. Poate că niște... Nu aici, mă. Așa. Galeata. Mă duc să strâng... De mai întâi. Și mai întâi. Unde? Da. Lemn. 3 bucăți. 2 bucăți. 1, 2, 3. Așa. Vom face o săpăligă. Săpăligă. Am o săpăligă. Săpăligă și săpăleata. Apropo, am fost în partea aia unde mă uit eu acum. Asta acolo între niște copacei. Mă scuzați. Cam de acolo niște lemni, chestii. Taci în gură. Uite, apă nu găsesc, parcă facem un izvor de apă infinit. Chiar lângă casă. Că e plictisitor să te foști așa. Ferma unde să fie? Într-un colț, nu... Hai să mergem. Bă, băi, să facem ferma subteran? Ce are? Cum să o facem? Aici o facem. Dar mai face o sursă de apă infinit. Uite să facem și chestia. Dar mai întâi, hai, că să nu mai văd prostii. Începe să mă plictisească. Dacă să duci din hangar, parcă... Câte n-am? Ce drecu? Te-a mea, nu? Așa. Mai mergem, mă luăm o galeată și gata. Bă,
Mereu când trec pe lângă oaia trebuie să obiecte. Bă, pe bune. Tot mai scad în apă. Mă, băieți, dacă ar fi niște... Dacă ar băga niște chestii în Minecraft-ul cel nou, eu aș vrea să bage, cum să vă zic, de ăla din... Când un mod, adică în Minecraft, la o setare, să-ți faci casa singur. Uite, îți măsori de aici, uite. Pui un de ăsta aici, un lemn și un lemn acolo. Și un lemn de acolo și dincolo. Și să facă casa singură. Nu fi ceva? Bă, măi, mi s-a dus hangarul la maxim aproape. Ia să mă la repede. Stai pe los să te mănânc, nu mai pot de foame. Ce dă-i, mă? Oh, mă dă câteva plăci. Hai să mergem să mi-i prăjim noi aici, așa frumos. Ce bucăți? Să punem aici așa, să prăjim. Dacă mi s-au dus din hangar. Hai, două dați bucata asta să mănânc. Așa, hai să mâncăm. O dată. Gata. Stăm sătui. Trebuie să-i facem o fermă, dar vine noaptea și asta. Mergem în casă și... La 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 la. Sper să nu avem zombie lângă mine. Haide, haide. Aoleu. Uite-te, mă, iată. Acum nu mai poate bate zombie fraier. Că zombie-s fraier. Da. Așa să ne culcăm și noi aici. Să ziceți în comentarii dacă m-a auzit tare sau încet. Chiar sunt curios. Dimineața puilor. De fapt, tu ești toți. Nu mă tădea când încep. Ori ăsta. Știu niște beții. Ca să nu o stric. Stați un pic. Nu știu cum te filmăm. S-a filmat de nimari, chiar. Așa, stăm tot aici. Suntem băieți răi. Pam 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 pam. Așa. Uite, haide. Așa. Voi face ori o fermă, ori o de asta. De pe alegerea voastră. Nu face de capul meu încă că nu e nevoie. Nu
vedem dacă s-a duplicat mie copilul acesta. Bă, dar ce-i făcut mă așa vreau să... Perfect, ce frumos e zona asta. Deci mă îndreptăm pe computer. Fac un lag, uite, ați văzut? Așa. Scuze că nu prea mai vorbesc, cum vorbeam în video. Azi zi să știți, de mine. Așa. Eu acum filmez ziua, nu noaptea. Avem tot să fii luneci. Cazul curat. Câte minute? Așa. 11 minute. 13 minute și mi-ajunge, băieți. Aici nu voi face nimic până nu-mi ziceți voi mie. Fii șmecher aici. Gata. Mai sparg eu o iarba camera, mai îndrept câmpul. Așa. Așa. Bun. Ce să mai facem? Nimic, văd. Nu mai e făcut. Bun, a revenit. Era mama în cameră și na. Să nu auziți voi cum vorbești. Așa. Ce vom face? Îmi caut un... să vedem, nu știu. Dar... nu știu. Băieți, nu știu ce să zic. Eu am fost Cristi. Sper că v-a plăcut episodul de azi, chiar dacă nu prea am făcut nimica. Dar îmi pare foarte rău. Dar vreau să vă întreb în comentarii să-mi ziceți voi mie că dacă s-aude tare vocea mea, ori jocul, sau nu prea s-aude vocea mea și nu prea înțelegeți nimic. Chiar sunt foarte curios, chiar vreau să știu dacă s-aude vocea tare sau nu. Și vreau să mai îmi ziceți în comentarii dacă acolo vreți să fie o fermă de mâncare sau o fermă de animale. Deci, rămâne de pe voi. Sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare în alt episod. Pafta, ciao!